future of mobility is definitely switching the fuel, I mean coming from fossil fuel to more sustainable fuels such as electricity or gas or hydrogen. I see the future of mobility as a multi-modal future where it's not just one form of mobility but where we use multiple forms like a bike, a car, a train, a tram. It will depend a lot to the urbanization in terms of energy carriers who will enable mobility for cars, for heavy duty, marine or aviation. Here we will, from my perspective, see a mix which will coexist depending on the use case. Honestly speaking, I see the future of mobility electric. There's not a question if it's going to be electric, it's just when it's going to be electric. It's the only chance to deliver a carbon neutral or carbon free future. I see the future of mobility fully interconnected, service-oriented and simple for the EV driver. Soluția este un mix. Un mix care asamblează soluții atât din sfera transportului public, cât și inițiative private de tip car sharing, bike sharing și așa mai departe. Mobilitatea va fi electrică, va fi alternativă, va fi în comun, deci o mobilitate personalizată pentru nevoile fiecărui individ. Viitorul mobilității este cu siguranță sustenabil. Încercăm să conștientizăm că ține de noi, ca cetățeni, ca indivizi, să ne alegem modul în care vrem să ne transportăm. Nu există un panacea și o singură soluție. Cred că trebuie să înțelegem că vorbim despre un mix al mobilității. Am putea spune că viitorul, fie că este electric, full electric, hibrid, fie că este cu metode convenționale, benzină sau diesel, în mod sigur va deveni mult mai sigur, va deveni mult mai confortabil și va răspunde la toate nevoile pe care le avem noi în prezent și pe care le vom avea în viitor. Trebuie să găsim acele soluții care să țină seama de faptul că oamenii și nu mașinile sunt subiectul mobilității. Tot mai mult se vede simțită nevoia unui transport public în care tehnologia să se facă tot mai prezentă. Tranziția către mașinile electrice, tranziția către mașinile fără șofer, viitorul nu va mai consta în mașinile individuale, ci în transport public și în car sharing. Evident, trebuie găsite soluții. Cetățenii trebuie să-și redescopere orașele, trebuie să-și redescopere spațiile. În ceea ce privește conceptele de mobilitate, văd tot mai mult mutarea înspre zona de car sharing în loc de autoturisme personale. Și toate astea, evident, vor duce către un comportament mai responsabil din partea noastră a tuturor. Viitorul mobilității este autonom. Viitorul mobilității este electric și cu siguranță viitorul mobilității este car sharing. Consider că nu doar producătorii de autovehicule trebuie să lucreze în acest sens, ci totodată trebuie să existe o conlucrare alături de organizații guvernamentale, autorități publice, pentru că nu este ușor, este un challenge care trebuie îndeplinit din toate părțile. Municipalitatea, după cum știți, nu încurajează măsuri coercitive, ci am venit cu măsuri complementare, cu parcările gratuite pentru autoturismele, pentru vehiculele electrice, cu stații de încărcare pe care urmează să le montăm până la sfârșitul anului, cel târziu începutul anului următor.